vrei să începi o afacere, indiferent care ar fi ea, apare frica de necunoscut, frica de eșec, frica de a pierde bani, frica de a risca. Dar dacă nu scăpăm de toate aceste frici, vom rămâne în același loc permanent. Aceste frici le-am avut și noi în momentul în care am început proiectul Sellwise Group, mai ales partea de transport. Habar nu aveam ce înseamnă o logistică completă de transport, pentru că până la Sellwise Group toate importurile le făceam prin DHL, prin FedEx și nici nu mă interesa cum ridică ei produsele din China, cum le livrează în România, cum fac vama, eram pe lângă cu toate aceste detalii. Dar nimeni nu se naște învățat, așa că ne-am aruncat și în treaba asta și gândiți-vă că în prezent am reușit să ajungem la peste 20 ceva de importuri realizate cu succes. Trec prin noi sute de mii de dolari de care suntem noi responsabili. Avem agenții noștri în China, avem depozitul nostru în China, avem angajații noștri în China. Doar gândiți-vă că de la o idee am reușit să ajungem la depozitul și angajații noștri în China. De la o idee am reușit să oferim locuri de muncă și într-o țară străină. Așa că